Bine v-am regăsit, dragi prieteni, la Gândul Săptămânii. Sunt Cornel Dărvășan. Astăzi am așa o inimă grea, pentru că mesajul meu se intitulează Să nu ucizi. Este porunca Decalogului, iar Canal D, Televiziunea Națională din România, a făcut o campanie cu Să nu ucizi, pentru că foarte multe femei sunt ucise în România. Săptămâna aceasta, iată, avem o știre, o femeie din Năvodare a fost găsită fără viață, iar principalul suspect este un tânăr de 18 ani. O descoperire tragică a avut loc la finalul săptămânii trecute în Năvodare, unde trecătorii au alertat autoritățile după ce au observat trupul unei femei într-un spațiu public. Polițiștii sosiți la fața locului au început imediat cercetările, notează news.ro. Un nou caz de femicid, doamnelor și domnilor. Ce se întâmplă cu noi? Ce se întâmplă cu românii? De ce se omoară atât de multe femei? Sau poate s-au omorât, însă n-a fost denumită această crimă femicid? De ce acum atât de multe femei omorâte? Lucrurile nu sunt simple, pentru că am citit un articol prezentat de cineva de la CNA care a lucrat în CNA, care spune că cu cât se face mai multă publicitate acestor monștri, cu atât alții vor să devină celebri. Da, probabil că ar trebui făcut un demers în așa fel încât nimeni dintre cei care au omorât o femeie să nu mai fie pomenit vreodată cu numele, nici să fie arătat, să fie doar un anonim în Marea Gloată care face pușcărie pe viață sau pe ani de zile dacă lucrurile au fost întâmplate în felul acesta. Deci ar putea să fie o primă măsură, în așa fel încât să nu se publiciteze numele și să nu-l facă nimeni celebru pe individul respectiv care a ucis sau a fugit de autorități și l-au găsit după nu știu câtă vreme. S-ar putea da o lege de genul acesta. Însă astăzi vom vorbi puțin cu cei care au comportamente violente și care ar dori să scape de ele. În primul rând, dragi prieteni, aș vrea să vă aduc ca argument câteva texte din Sfânta Carte, pe care chiar dacă le considerați că sunt texte vechi, ele vorbesc despre bunul mers al istoriei, despre bunul mers al societății. În Exodul, capitolul 20, versetul 13, se spune să nu ucizi. Adică este vorba despre porunca din Decalog, care spune nu ai voie să curmi viața unui om. Se referă la omucidere aici și bineînțeles că se referă și la femei și la bărbați. De ce oare să nu ucizi? Pentru că omul, dragi prieteni, spune Geneza, capitolul 1 cu versetul 27, a fost creat după chipul lui Dumnezeu. Iată, Dumnezeu a făcut pe om după chipul său. L-a făcut după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Deci a ridica mâna asupra unei vieți înseamnă a lovi chipul Creatorului. Mai mult decât atât, când Domnul Hristos vine pe lume, El vine și ridică acest standard al legii la o înălțime mult mai mare. Și în Matei, capitolul 5, versetul 22, ni se spune, dar eu vă spun, ați auzit că s-a zis celor din vechime, versetul 21, să nu ucizi, dar eu vă spun, oricine se mânie pe fratele său va cădea sub pedeapsa judecății și oricine va zice fratelui său prostule va cădea sub pedeapsa soborului, iar oricine va zice nebunule va cădea sub pedeapsa focului ghenei. Adică nici mânia aceasta necontrolată, nici admonestarea, spunea Johann Wolfgang Goethe că oamenii ucid deseori mai rău cu vorba decât cu fapta, nu este potrivit. Adică violența, spune Domnul Hristos, nu începe cu pumnii, ci cu inima. Când un bărbat își lovește soția, partenera, fiica, el nu dă doar dovadă de brutalitate, el proclamă, fără să o spună, următoarea minciună: viața ta valorează mai puțin decât furia mea.
Asta fac toți bărbații care nu se pot controla. Aceasta nu este doar o crimă, este o blasfemie. Este negarea chipului lui Dumnezeu în celălalt. În România, probabil că femicidul se repetă pentru că violența domestică este minimalizată, rușinea pune tăcere peste victime, lipsa educației emoționale adâncește agresivitatea, societatea încă tolerează bătaie ruptă din rai, autoritățile intervin prea târziu și mai spun o cauză. Pentru mulți creștini, din păcate, femeia nu este decât un animal care trăiește pe lângă casa omului și care face copii. Dragi prieteni, aceste interpretări atavice ale textelor biblice care spun dorințele tale se vor ține după bărbatul tău, femeia să fie supusă bărbatului, care sunt texte biblice, dar interpretarea lor nu transformă femeile noastre în niște sclave care să aibă tot timpul prin voința bărbatului sau părerile ei doar părerile bărbatului. Nu înseamnă lucrul acesta. Din păcate, cred că există un soi de misoginism în biserica creștină care, pe de o parte, scufundă femeia, în timp ce Domnul Hristos, într-o societate a bărbaților, a ridicat femeile. Nu vă reamintiți faptul că Domnul Hristos stă de vorbă cu femeia samariteancă, spre exemplu, și o ridică, stă de vorbă cu Maria din Betania și o ridică, stă de vorbă cu femeia care este prinsă în adulter, care după unii este tot Maria din Betania, stă de vorbă și apreciază pe văduva săracă. Iată, Mântuitorul ridică statutul femeii. Mai mult decât atât, există un text din Sfânta Carte care se referă la bărbați și este un text explicit care se referă la bărbați. Și anume, bărbaților, Efeseni, capitolul 5, versetul 25. Bărbaților, iubiți-vă nevestele cum a iubit Hristos biserica. Cum a iubit Hristos biserica? Jertfelnic, cu blândețe, cu răbdare, cu bunătate. Un bărbat care lovește, atenție, nu reflectă pe Hristos. Reflectă firea, egoismul și căderea. Ce e de făcut atunci? Trebuie să numim păcatul pe nume, doamnelor și domnilor. Femicidul nu este cearta în familie, este crimă. Porunca spune să nu ucizi. Nu putem cosmetiza păcatul. Biserica trebuie să devină un loc sigur. Și nu trebuie să devină un loc sigur când pur și simplu viața femeii este amenințată, ci trebuie să devină un loc sigur atunci când individul abuzează înainte să fie amenințată viața. Din păcate, însă, această filozofie de genul soră, du-ți crucea și când te bate bărbatul, ia-ți cea mai frumoasă rochie ca să aibă plăcere să te bată, filozofia aceasta a făcut multe victime. Înțeleg dedicarea și iubirea, dar până când moartea ne va despărți, credeți că înseamnă până când mă va omorî? Nu cred că Domnul Hristos a vrut să spună vreodată lucrul acesta. Și acum mă refer și la bărbați și la femei. Lucrurile într-o familie trebuie să fie conduse cu dragoste, cu bucurie, cu pace, să mergi acasă să aștepți pacea, să aștepți bucuria, nu să intri sub pat când auzi că vine bărbatul acasă. Aia nu este familia, aia nu e atmosferă. Da, spune Dumnezeu că El urăște despărțirea în căsătorie. Foarte bine. Urăște despărțirea, nu urăște pe cei care se despart în primul rând, ci urăște despărțirea. Și întrebarea este, cine aduce despărțirea? O femeie care nu mai poate și pleacă pentru că individul este violent și amenință viața, sau individul
desparte familia în momentul în care dorește să pleznească pe nevastă sa. Că așa a învățat el de la taică-su, că așa a învățat taică-su de la bunicul-su. Cine ne-a învățat pe noi Evanghelia aceasta? Aceasta este Evanghelie? Nu, dragi prieteni. Evanghelia este următoarea. Bărbați-vă, iubiți-vă nevestele cum și-a iubit Hristos biserica. Asta este Evanghelia. Da, și în momentul în care iubește în felul acesta, foarte multe femei vor fi supuse bărbaților lor. Dar nu toate. Se pot întâmpla lucruri și invers, inimaginabile. Dar haideți să trăim în secolul 21 și să înțelegem că a ucide un suflet curat prin cuvinte, prin abuzuri și prin faptă este condamnabil înaintea lui Dumnezeu. La un moment dat spune cuvântul lui Dumnezeu că sunt unii care pun mâna pe cei ce trăiesc în pace cu ei și în inimă poartă războiul. De ce să pui mâna pe cei care trăiesc în pace cu tine și să porți războiul în inimă? De ce? Pentru că acolo, de fapt, este o problemă sufletească de credință. Cuvântul lui Dumnezeu spune, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Dacă cineva își lovește soția sau soția își lovește soțul, nu e o făptură nouă. Că mai sunt și cazuri. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. De aceea avea un profesor care spunea ceva foarte interesant. Dacă un bărbat lovește o femeie, ar trebui să-i se taie mâna. Nu ai dreptul să ridici mâna împotriva soției tale. Nu mai vorbim despre împușcături sau despre cuțiți sau despre așa ceva. Poate că ar trebui să se dovedească lucrul acesta și să se aplice. Un bărbat care își lovește nevasta trebuie să-i se taie mâna. Atât de jos ai ajuns încât să ridici mâna la propria ta soție. Dumnezeu să ne păzească de astfel de atitudini, mai ales pe cei care ne numim creștini. N-ar trebui să fie pomenite între noi acte de violență. Ce ar trebui să se mai întâmple? Ar trebui să fie o educație spirituală și emoțională pentru băieți și bărbați. Să învățăm ce înseamnă autocontrolul, să învățăm ce înseamnă respect, să învățăm ce înseamnă blândețe, să învățăm ce înseamnă responsabilitate, sacrificiu. Să proclamăm demnitatea fiecărui om. Femeia nu este proprietatea nimănui. Ea este creația lui Dumnezeu. Numai Domnul Hristos poate zdrobi rădăcina violenței din suflet. Societatea are nevoie de legi, poate mai dure. Am realizat o emisiune cu doamna deputată Monica Ionescu, în care vrea să încadreze femicidul la o crimă deosebită, de gravă. Dar familiile au nevoie de convertire. Porunca să nu ucizi nu este doar o interdicție, este o chemare la respect, la iubire, la protejarea vieții. În fața valului de violență împotriva femeii, biserica nu poate tăcea, familia nu poate tăcea, societatea nu poate tăcea. Să ridicăm vocea pentru cele fără voce, să fim lumină pentru cei în întuneric, să proclamăm în numele lui Hristos: violența nu are nicio scuză, iar viața are toată valoarea. Dumnezeu să ne ajute.